Seria Regăsirea puterii interioare, nevoia de validare externă. Episodul 3. De ce doare atât de tare respingerea? Respingerea nu doare în prezent, doare în locul unde prezentul atinge trecutul. Doare acolo unde cineva, într-o vreme în care erai mic și vulnerabil, ți-a spus prin gest, tăcere sau absență: nu e suficient ca să fiu aici pentru tine. Iar corpul tău a memorat asta ca adevăr. De aceea respingerea nu doare ca pierdere, ci ca reactivare. Respingerea doare pentru că activează frica primară de abandon. În copilărie, supraviețuirea depindea de atenția părintelui, apropierea lui, reacția lui, validarea lui, disponibilitatea lui. Când acestea lipseau, copilul simțea fizic o nesiguranță profundă. În psihologie, abandonul este prima mare traumă. Nu necesită plecare, necesită indisponibilitate emoțională. Când cineva te respinge la maturitate, mintea adultă înțelege situația, dar sistemul tău nervos reacționează ca atunci. Dacă nu sunt dorit, nu sunt în siguranță. Respingerea doare pentru că lovește în identitate. Când cineva te respinge, rana nu spune, nu mă vrea, ci nu sunt vrednic. Respingerea nu atinge comportamentul, atinge valoarea de sine. Este cel mai intim tip de durere, durerea de a crede că nu meriți să fii ales. Respingerea doare pentru că te întoarce la locul unde ai învățat să te micșorezi. Ți-ai amintit vreodată cum, ca adolescent sau copil, te-ai străduit să fii mai bun, mai cu minte, mai tăcut, mai util, mai inteligent, mai special? Acea luptă nu era pentru iubire, era pentru validare. Respingerea reînvie exact acel efort. Ce ar trebui să schimb la mine ca să fiu acceptat? Dar adevărul dureros este: respingerea nu vorbește despre tine, vorbește despre disponibilitatea celuilalt. Respingerea doare pentru că seamănă cu o pierdere de control. Atunci când cineva te respinge, nu poți controla situația, nu poți repara, nu poți convine, nu poți schimba rezultatul. Ego-ul suferă, rana suferă, sistemul tău de atașament intră în alertă. De aceea respingerea nu doare în inimă, ci în tot corpul, în piept, în stomac, în respirație, în gât, în mușchii care se strâng. Respingerea doare cel mai tare când îți confirmă un adevăr vechi și fals. Când ai fost rănit, ai învățat să spui: nu sunt suficient, oamenii pleacă. Dacă sunt vulnerabil, mă rănesc. Dacă sunt eu însumi, pierd. Respingerea nu creează rană, o confirmă. De aceea doare disproporționat, nu pentru că persoana aceea este totul, ci pentru că rana încă este deschisă. Respingerea nu doare atunci când ai încredere în valoarea ta, iar aici vine adevărul eliberator. Când ai stimă de sine reconstruită, identitate stabilă, validare interioară, vulnerabilitate matură, autocunoaștere, limite sănătoase, respingerea nu te mai sfâșie, o simți, te atinge, dar nu te definește, nu-ți mai spune cine ești, nu-ți mai ia putere, nu te mai reduce la nimic, devine doar alegerea lor, nu valoarea mea. Lecția profundă a acestui episod: respingerea nu este dovada lipsei tale de valoare, ci dovada lipsei tale de autovalidare. Când te validezi din interior, nimeni nu-ți mai poate lua ceea ce nu depinde de ei.